Hei, salut, eu sunt David și vreau totuși să întreb, cum am zis că mă voi apuca mai mult de gaming, dacă vreți să jucăm Pixel Gun. Voi juca tot Adventure-ul și sau dacă vreți Battle New. Poate chiar și cu colegii mei dacă vor. Întreb, adică nu știu, să jucăm o bătălie, că de obicei joc aproape zilnic. Deci dacă aș filma, nu cred că ar fi ceva. Poate joc de la distanță, în fine. Sau dacă vreți alte jocuri, îmi lăsați în comentarii jocurile care le aveți voi pe telefon, vă plac și vreți să le joc și eu. Adică poate unul are Haidai și vrea să joc, poate unul are Tralala și vrea să joc. În fine. Deci, lăsați vă rog în comentarii. Eu am fost David și ne vedem data viitoare. Pa, pa!